De 3 ori ui 5. Lasă berea de muischeane, mane, că devenim animale. Bodyguard-ul se face mic, doar pare mare. Eu și sticla care pe care zim care o să care pe care. Și nu văd nici calul, nici carul, frățioare. Mă ghinui să vorbesc, parcă acum văd să o fac. Mă mutilez intens, mă duc să borăsc în parc. Vai fine, uite o bucată de ficat. Mă uit mai bine, nu-i parte din mine, e ce-am mâncat. Ce skinny în mini, vor doar linii de cox. Însărim primii pe bar, justerini și brox. O sticlă minim e clar, ceva să sting, un santal. Că în timp o să mă încing, parcă-s mangal. Nu mă miște aici decât să mă piși, e barbar. Beau până-mi cade calciu, uite bucăți de calcar. Când beau cu ăștia, legea spune că dacă nu cad car. Deja văd un frate care apune și cât un mar far. Am ceva de fumat, dar tata arată plafar. M-a prostit o fată, iată dovadă, sunt